Piedone fals reintră în politică, presupușii alegători proști ar fi uitat incendiul clubului colectiv Postere și afiliații CID. Piedone face o declarație gargară disperată cu câteva zile înainte de alegerile de la București. Piedone și-ar fi făcut un nume mai bun pentru partidul său politic, Partidul Umaniștilor Lăbari Anonimi, pe scurt PULA, care este organul falic în limba română. Ar fi fost unul mai bun decât Partidul Centrului de Infantilizare Dick Chisel. A doua este o reprezentare mai decentă, identică cu ceea ce reprezintă acest lider de partid. Piedone, nu numai că a avut un tupeu obraznic pentru a reintra în politică după incendiul clubului colectiv din 30 octombrie 2015, dar se întrece și pe sine. Încă mă bântuie acel incident tragic, dar nu la fel de mult ca atunci când poliția l-a luat imediat după incendiu. Piedone, îmbrăcat într-un costum de bondar care să-i ascundă pliurile rubensciene, era insuportabil. Dar, oricât de mult voia să ascundă, știam că are o problemă cu Dick Chisel, una mică, așa cum am putut fi martori prin porțiunea tăiată a costumului său de petrecere de Halloween. Când a fost întrebat unde se afla în momentul incendiului, el a răspuns: fumeam iarbă la o petrecere într-o groapă cu cineva căruia i-am dat găleți roșii. Fac tot ce vreau și eu sunt un interlop. Presa este uluită de aparenta lui lipsă de reacție și de tupeu, curajul de a se da rotund, de a minți fără rușine și de a se preface că apără drepturile alegătorilor. Videoclipul sugerează că ar fi putut numi partidul PPPIP, care reprezintă Piedone și Peppa Pig în parc, dar ar fi prea moale pentru pielea de obraz a feței lor și pentru urmăritorii noștri spinoși. Când a fost întrebat ce înseamnă afișul, el și-a strâns buzele și a spus: nu văd de ce nu. Suntem gangsteri care pândesc în lumina lunii. Lumea se așteaptă să ne vadă ochii. Nu este ca și cum ai vedea sufletele noastre credincioase. Sunt ca un întreprinzător capitalist, un labagiu social-liberal. Altfel, cum ar înțelege publicul? Colegul meu a ajutat la rafinarea partidului. A venit din forțele de ordine. Înainte ca Twitter să devină o chestie, el a ciripit după ce a intrat la închisoare pentru comportament greșit împotriva criminalilor. Acum este unul de-al nostru. Vezi tu, când ești în închisoare așa cum am fost noi, poți fi doar un Dick Chisel care soarbe apa picurată dintr-un prezervativ. Dacă este nou sau folosit, nu contează. Știi cum e în închisoare, ciripești ca un Dick Chisel? Ieși. Aceste povești cu cărți scrise pentru a ieși din închisoare sunt o prostie. Poveștile acestea sunt doar pentru publicul înalt educat, precum cel care ascultă pe Pavarotti, articolele acide ale lui Cristian Tudor Popescu și râde din toți rărunchii la cugetările lui Vadim Tudor și ale Danei Budeanu. În ceea ce privește logo-ul, colegul meu a venit cu ideea că ar trebui să se implice mai mult și să încorporeze spiritul defunctei instituții de poliția, care acum merge mână în mână cu bandele criminale. Îmi doream un cal cu un penis mare care alergă pe plajă, un cal cu pedigree care alergă toată ziua, se cacă și se plimbă așa cum vrea. Ca logo, însă colegul meu și-a asumat mai multe riscuri. Ce pot să spun mai mult? Una dintre reportere a simțit vărsăturile în gât și a făcut semnul taie cu mâna la gât. Atât, am terminat-o. E prea mult pentru mine. Oricine se asociază cu Piedone este predispus la o imagine deteriorată și ireparabilă. Condamnat sau nu, asociindu-se cu el, oricine devine și el condamnat. Prin asociere, ca în mafia. Îți legi imaginea de el. Nu o poți anula. Îți miroase ca rahatul de cal. Este ca un proverb spaniol. Spune-mi cine sunt prietenii tăi și îți voi spune cine ești. Piedone fals nu are nicio legătură cu celebritatea din serialul italian Piedone. Italianul a realizat ceva mai semnificativ decât viața și a făcut istorie. Această replică falsă și grotească se potrivește într-o anumită măsură publicului, celor mai abjecți, jefuitori, criminali și oameni needucați, alături de cei mai extremiști colegi pe care îi menționează în discursurile sale. Poliția română ar face o alianță bună, ca niște cumnați, dacă va fi nevoie. În mod coincident și destul de amuzant, Cristian Popescu Piedone sprijină un candidat dintr-o comună mică din centrul României. Acest candidat este un fost polițist, un fost condamnat și posibil un tâlhar neșlefuit. Oricine care se asociază cu Piedone nu poate fi corect în niciun fel. Acest candidat, o replică de sprijin a seniorului său de partid, va rezolva problemele din comună, precum liftul pasarelei care leagă gara de șinele de tren care lipsește. Fostul primar defunct a furat până și liftul, iar pasagerii au trebuit să coboare pe frânghie din tren. Fostul primar a murit când nu mai era nimic de furat. Presa a spus că primarul se afla într-un presupus mare scandal de corupție, iar vina a târnat peste capul primarului, iar acesta nu a găsit o cale mai bună de a scăpa. Deci se presupune că s-a sinucis. Dar cu toții ne dorim să fie adevărat, pentru că această țară, România, este ca o pulbere de pe acul unei albine. Știm că poate fi, dar nu suntem siguri că există. Cei care își uită istoria sunt condamnați să o repete. Jorge Agustin Nicolas Ruiz de Santayana, Iboras, alias George Santayana. În încheiere, vă las cu o declarație oficială. Acum îl putem vedea Piedone în lumina reală. Poate că Bucureștiul va evita să devină capitala a haiducilor. Dacă oamenii degenerați
idioți și proști votează pentru centrul de infantilizare Dick Chisel, pasărea Dick Chisel, va muri de invidie sau va zbura în Canada. Știm cu toții că nimănui nu-i place Canada, dar și pe canadieni. Oamenii pleacă în Canada din disperare sau pentru a muri ca elefanții. Când fotbalul american este rușinos, suporterii se îndreaptă către partea întunecată, se travestesc și aleg Liga Națională de Hockey Americană. Vizionând videoclipul lui Piedone Fals și văzându-l jonglând cu cuvintele ca un mut cu limba înnodată, a fost chinuitor. A fost bine că nu l-am putut vedea cum adulmeca aerul după pradă. Altfel, m-ar fi dezgustat saliva lui, care a căzut pe trotuar, în timp ce el cuvintele sale alunecau ca ale unui bebeluș de 2 ani. Aleluia! Să sperăm că centrul de infantilizare Dick Chisel nu va ocupa un loc la primăria Bucureștiului ca partid de guvernământ. Vă rog, opriți cidul. În caz contrar, indolența, diviziunea populației și sărăcia o vor prelua și o vor transforma până la nivelul de operă de artă. Bucureștiul are uneori probleme în primirea apei calde prin conducte. Ne-am dorit altceva decât un ciorap de pânză, jupuit și puturos, care să-l înfunde timp de 4 ani. Trebuie să te familiarizezi mai mult cu politica românească, o mlaștină sau un canal de scurgere. Politicienii din mlaștină sunt bătrâni care se cimentează și se țin de ramura lor, indiferent ce se întâmplă. Pupincuriștii și cei asemănători lor își așteaptă cu răbdare timpul. Când vine timpul, își înjunghie colegii când se așteaptă cel mai puțin și îi îndepărtează. Membrii de tip canal de scurgere sunt cei nedoriți, care sunt îndepărtați, paria societății politice, copiii renegați din trunchiul minciunii, pradă pustiirii și dispariției politice. Dar stai, sunt unii care servesc drept velcro politic, care prind alegătorii care nu votează cu partidele majore, dar servesc aceleași interese ale acelor partide, precum Cătălin Drulă. Dar personajul principal al acestei povești, acest individ, Piedone, este un personaj de film cu buget, redus din mahalalele murdare ale Bucureștiului, cu pielea dură și caracterul scăzut. Această așa zisă calitate nu a existat niciodată în politică. Acești indivizi sunt cumva excepționali. Acest tip de politician este ca o fosilă vie dintr-o specie dispărută. Următoarele afirmații dovedesc asta. În primul rând, vreau să vă spun că este o declarație de presă, nu o conferință de presă. Și a vă spune că îmi pare rău. Îmi pare rău pentru familia mea, pentru copiii și nepoții mei care au fost hărțuiți, care au fost batjocoriți. Îmi pare rău pentru Nicușor, Dan și Gabriel Firea, cei care și-au făcut calcule politice privind retragerea mea din competiția electorală. Îmi pare rău pentru toate ofertele care mi s-au pus de a renunța la această bătălie electorală. Îmi pare rău pentru partidul pe care astăzi îl reprezint și l-am reprezentat în cinste. Partidul Umanist Social Liberal, Căluțul, care a făcut valuri în București și care a făcut valuri în țară, dar la un moment dat trebuie să te gândești la viitorul tău, la mai binele bucureștenilor, de aceea astăzi vă anunț cu regret pentru unii, dar cu fericire pentru alții. Au dat toți joia retragerii lui Cristian Popescu Piedone? Nu. Cristian Popescu Piedone nu se retrage. Cristian Popescu Piedone merge la bătălie. Cristian Popescu Piedone va fi viitorul primar general al capitalei, contrar tuturor intereselor politice la care am fost supus, amenințat, batjocorit, ofertat. Dumneavoastră, cetățenii ai Bucureștiul, vă luați sau nu Bucureștiul înapoi, depinde doar de voi, să fiți slugi în continuare politice. Să folosim banii publici doar pentru interesele partidelor de astăzi, pseudo-alianțele care v-au vândut candidați falși, v-au vândut ceea ce dumneavoastră ați sperat. Au aruncat alegerile locale și au umbrit ce trebuie să reprezinte România în comunitatea europeană, Parlamentul European. Ați auzit pe cineva astăzi în această campanie decât de Piedone, decât de Simion Aur, iar cei care trebuiau să primească laudațium, Gabriela Firea, un fost primar, și Nicușor Dan, un fost primar. Au mai rămas câțiva bani în contul de mandatarului financiar, le voi plăti biletul pentru relaxare. Să-ți povestească cât de bine au condus spre dezastru Bucureștiul. Am 12 puncte în contractul meu cu bucureștenii. Ad literam mă voi ține de aceste puncte. De dumneavoastră depinde 9 iunie Partidul Umanist Social Liberal Căluțul. Votați Cristian Popescu Piedone, care va dormi în stradă pentru dumneavoastră, nu în cancelariile partidului. Să trăiți, servesc patria, nu servesc pe nimeni decât pe dumneavoastră. Odihnește-te în pace, Cristian Popescu Piedone, în tărâmul îndepărtat al zerourilor în Prânexit Poluri. Micuțu, comediantul, s-a îmbrăcat în costumul de bondar pentru a sărbători. Stai ce? Micuțu va intra în politică?